Bună ziua, bine v-am regăsit, doamnelor, domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Hunedoara în direct. Nu uitați că ne puteți urmări și pe rețelele de socializare, Facebook, Instagram și, bineînțeles, TikTok, pentru că este la mod acum, în special în rândul tinerilor și nu numai. Așadar, ne găsiți și acolo, la Hunedoara 1 TV și pe canalul nostru de YouTube, Hunedoara 1 TV, acolo unde vă invit să vă abonați pentru a fi la curent cu toate noutățile pe care le aducem în atenția dumneavoastră în fiecare zi. Astăzi discutăm despre turism, discutăm despre promovarea județului Hunedoara și la nivel național, dar și dincolo de hotare, pentru că este extrem de important să fim cât mai vizibili, pentru că avem cu ce, încă avem cu ce să ne lăudăm în condițiile în care județul nostru este unul dintre cele mai bine cotate din acest punct de vedere. Vrem să aflăm și noi ce fac autoritățile în acest sens, ce fac instituțiile care se ocupă de promovarea turismului în județul Hunedoara și nu numai, iar pentru acest lucru l-am invitat astăzi alături de mine pe domnul Radu Barb, directorul Direcției Generale de Administrare Monumente și Promovare Turistică Hunedoara. Bună ziua, bine ați revenit! Bună ziua, bine v-am găsit! DGAMPT, pe scurt. Da, am zis să spunem toată titulatura pentru ca și oamenii să se obișnuiască cu acest lucru. Administrare, protejare, întreținere, punere în valoare a obiectivelor turistice din județul Hunedoara. Mare parte dintre ele sunt sub aripa dumneavoastră, dacă putem spune așa. Și a Consiliului Județean, da. Implicit a Consiliului Județean Hunedoara, dumneavoastră vă ocupați de mare parte dintre aceste obiective. Vorbim aici și despre cetățile dacice, despre câteva case muzeale din județul Hunedoara, complexul Țebea. Aveți în grijă destul de multe obiective și parcă de la an la altul vă mai tot revin unele sarcini. Asta este foarte bine, înseamnă că ne facem treaba cu succes. Da, aveți dreptate. Nu mi-a plăcut acea parte cu încă mai le avem, încă le mai potențialul turistic al județului Hunedoara cred că este exploatat în mod exemplar în acest moment. Sunt convins că niciodată nu a fost atâta focus pe obiectivele turistice și pe tot ceea ce înseamnă turism. Consiliul Județean are o strategie aplicată, o strategie care este concepută și este realizată împreună cu Academia Română, de fapt este făcută de către Academia Română, dar DGAMPT, deci ceea ce ne privește, discut aici despre direcția pe care o conduc. Am ținut legătura tot timpul cu domnul profesor Alexandru Sin și împreună pe baza de date, bazele de date, pe informațiile culese din teritoriul s-a alcătuit această strategie. Strategia este un document flexibil, un document care poate fi modificat, care suferă modificări în funcție de ceea ce se întâmplă în teritoriu și este, ca să spun așa, actul, documentul după care funcționăm și încercăm să fim cât mai aproape de ceea ce ne-am propus să facem. Este important să aveți o astfel de strategie, da, pentru că totuși vorbim aici despre monumente care nu corect pot fi cuantificate, chiar dacă știu că ele greu sunt... Da. Greu de estimat o valoare. Ele sunt, pot să mă exprim fără nicio frică, inestimabile. Discutăm aici de Sarmi Segetuza, discutăm de Costești Blidaru, Costești Cetățuie, Piatra Roșie, Bănița, facem eforturi mari să acoperim toate aceste cetăți. Din 2020-2021 doar am început această activitate într-un mod corect. Ele au fost atribuite Consiliului Județean prin lege și din acea perioadă se fac eforturi mari de tot ca să putem să punem bază, protecție și punere în valoare în aceste locații. Practic o să trebuie să începeți, pentru că știm cu toții ce se întâmpla în Munții Orăștiei, câte acte de vandalism au fost acolo, câte furturi până la urmă, iar paza este extrem de importantă pentru ca mai apoi să ajungeți și să promovați mult mai bine aceste cetăți și să le puneți în valoare. Prin proiecte. Deci în prezent sunt proiecte, trei proiecte sunt la Sarmi Segetuza Regia, în derulare două, se vor continua aceste probleme, fără probleme, să nu avem probleme. Asta vreau să spun, fără probleme, fără lucruri care să
ne întârzie sau să ne punem în pericol activitatea acolo. Deci lucrurile decurg în mod normal, așa cum ar trebui. Putem spune că am intrat în normalitate și putem spune că această perioadă, deci de când a fost legea 23 dată, Consiliul Județean Hunedoara a luat multe măsuri bune, multe măsuri care au pus în valoare aceste cetăți dacice. Activitatea nu se rezumă numai la cetățile dacice, avem de asemenea complexul de monumente de la Țebea, avem Casa Memorială Avram Ancu de la Baia de Criș, avem Zestrea Posenilor de la Vața, deci sunt Casa Memorială Drăgan Muntean, bineînțeles, unde este și celebrul festival care este organizat de către cei de la CCA, colegii mei, Ciprian Roman, un festival de tradiție, pot să spun, care pune în valoare tradițiile și obiceiurile din zonă, cântecul popular, și acest lucru contribuie de asemenea la dezvoltarea și promovarea turismului, pentru că dacă discutăm despre turism, trebuie să fim conștienți că există mai multe etape, mai multe zone. Turismul este de mai multe tipuri și modalitatea de a face turism implică de la cazare, masă, obiective, ce faci, ce, să zicem, mai pe înțeles, ce faci, unde mergi și ce mănânci. Și cât stai eventual. Exact. Da, asta este. Contează în ultima perioadă tot mai mult să reușim, să reușească până la urmă nu doar instituțiile care se ocupă de promovarea turismului, ci și operatorii din turism, acei oameni care ar trebui până la urmă să fie așa cumva, să aveți un 50-50 în ceea ce privește implicarea în promovarea turismului și în a ține acești turiști în județul Hunedoara. Sunt convinsă că știți și dumneavoastră prea bine, nu odată ați fost așa cumva tras de mânecă de către unii și alții că nu faceți poate mai mult pentru a promova turismul, tradițiile, meșteșugurile din județul Hunedoara, dar cred că în egală măsură și cei care câștigă până la urmă o pâine din această afacere ar trebui să pună mai mult osul la treabă. Să vă explic cum văd eu lucrurile. Trasul ăsta de mânecă nu este tocmai corect, pentru că nu există o imagine de ansamblu asupra ceea ce înseamnă turism în județul Hunedoara. Nu există o imagine corectă. Am văzut și eu zilele trecute pe internet, pe Facebook, postarea unui domn care spunea că sunt 140.000 de nopteri, că sunt, vorbea omul în necunoștință de cauză. Este simplu să vehiculeze astfel de cifre, mai ales dacă le ai de la Institutul Național de Statistică, normal, te bazezi pe ceea ce spun oamenii, sunt profesioniști și ai dreptul să vorbești. Sunt date oficiale până la urmă, le putem raporta și la aceste cifre. Da, foarte corect, dar înainte de a vehicula aceste cifre, dacă într-adevăr ești un specialist în domeniu, toți putem discuta exact ca la fotbal, toată lumea se pricepe, dar înainte de a discuta despre turism, trebuie să faci o analiză, trebuie să te gândești foarte bine, pentru că există persoane care te pot combate și care pot să-ți demonstreze în câteva secunde că nu ai dreptate și că ceea ce faci și spui, mai ales dacă o spui tendențios, poate cauza neplăceri. De exemplu, pe înoptări la 140.000 date furnizate de Institutul Național de Statistică, vă pot spune că noi, direcția, avem prin regulamentul de organizare și funcționare obligația de a face cercetări, de a face baze de date. Deci la înoptări, doar în stațiunea de Gioagiu, și aici o să fiți uimite și o să mă întrebați cum s-a întâmplat și zilele trecute, deci numărul de înoptări în stațiunea Gioagiu Băi este de peste 300.000. Datele statistice, deci statistica spune că avem 140.000 la nivel de județ pe întreg anul, eu vă spun că avem 300.000. De unde sunt aceste cifre? Cifrele sunt culese de la autoritățile locale, discutăm și avem o legătură permanentă cu autoritățile locale și de acolo am stat și am analizat situația. Și de acolo am foarte simplu, în stațiunea Gioagiu sunt două hoteluri mari care au peste 140 de camere, dacă mulțiți acest număr de camere ori două persoane, ori 365 de zile, vă vor da 170 ceva de mii. Nu sunt la capacitate maximă întotdeauna, dar să știți că sunt aproape tot timpul ocupate. Și unde regăsim diferența până la 300 de mii?
145 cu 145 de mii, o să vedeți că suntem aproape de 300 de mii. Diferența mai pune să vedeți câte alte hoteluri mici, pensiuni mai sunt în Giurgiu și o să vedeți că treceți de 300 de mii, ajungeți la 320-330. Dar noi am zis să nu punem maximul, să punem minimul. De aceea am zis, domnule, împreună cu reprezentanții autorităților locale, am zis, rămânem la limita inferioară, undeva la 300 de mii. Aceeași modalitate am aplicat-o, același calcul am făcut și pentru stațiunea Straja, unde avem 200 de mii, în țara Hațegului. La doar 36 de unități de cazare, doar 36, estimăm undeva numărul total, deci, dar neoficial, numărul total, undeva la 100 și 120, 130 de unități de cazare. Dar la 36 de unități de cazare au fost 57 de mii de noptări. Deci venim 357 de mii. Și socotim mai departe, DEVA, ne-a fost foarte greu să calculăm la DEVA, așa că am zis, hai domnule, să ne bazăm pe cea mai mică estimare și am luat datele statistice. Și aici vin undeva la 35 de mii. DEVA, Hunedoara, la 23 de mii și este oarecum corect această estimare. Oarecum spun, pentru că DEVA are hoteluri mai multe, hoteluri mai bine situate, este reședință de județ. Și atunci, să nu uităm că aici în DEVA au arătat și unele date statistice, cel mai bine a funcționat turismul atunci când a venit vorba despre elevi, despre organizarea olimpiadelor în municipiul DEVA, lucru care se va întâmpla și în acest an, pentru că discutam cu reprezentanții Inspectoratului Școlar Județean Hunedoara și îmi spuneau că și în acest an vom găzdui câteva olimpiade naționale importante și vorbim aici de sute de elevi, însoțitori care vor înnopta aici în DEVA. Cumva asta salvează turismul din DEVA. Cunosc situația și avem un protocol de colaborare și cu inspectoratul, cu doamna Maria Ștefănie. În permanență, când acești tineri vin și ne vizitează, bineînțeles merg la castel, urcă la Sarmițe Getuza, vizitează obiectivele și întotdeauna le arătăm ce avem mai bun, în mod corect. Să revin la situație, deci stațiunea apare undeva la 22 de mii, deci vorbim de limita inferioară. Niciodată nu am pus mai mult. Și avem Vața Băi, unde culmea deschisă recent, peste 15 mii, Arsenal Park cu 10 mii și mai avem și în zona Orăștioară undeva la 1000 și. Deci asta este doar ce, știți cât în obternești, 680 de mii. Deci 680.000, 47 minim, pragul minim. Atunci putem discuta, putem să mai analizăm, putem să facem o, nu știu, dezbatere pe ceea ce înseamnă turism în județul Hunedoara când avem 140.000 într-o parte și demonstrabil 680.000, nu. Deci, dar vine întrebarea firească, cum își fac cei de la Institutul Național de Statistică la dumneavoastră aceste în calcule și întrebați. Și cum le faceți dumneavoastră? Noi vorbim aici doar despre locurile de cazare care sunt acreditate, care sunt clasificate sau de toate? Că acum știm, mai sunt unii alții hunedoreni care își mai... Să vă întreb și eu ceva. Vă rog. Cei care vin în unitățile neclasificate nu plătesc? Banii aceia nu vin la impozite și taxe, vin banii. Nu se plătește cazarea, se plătește cazarea. Deci, din punctul meu de vedere, eu nu analizez legalitatea, modul în care se fac aceste cazare. Eu analizez veniturile care vin din turism, în numărul de noptări, numărul de vizitatori, numărul de sosiri. Cum le numără cei de la Institutul Național de Statistică este problema lor. Dar eu personal vă spun că numărul este mult mai mare și demonstrabil. Dacă vreți vă mai spun și aceste cifre de la Arsenal, de la Vața, de la Reușor sunt culese tot de la cei de la administratori de pensiuni, de la reprezentanții UAT-urilor. Deci sunt cifre pe care, oamenii... pot fi demonstrate și de către cei care corect. Au aceste... Da. Tocmai astăzi discutam cu primarul de la Gioagiu, cu domnul Cărăguț, și da, spunea, la început am fost uimit. Că și eu am întrebat, da, domnul primar, sunteți sigur? Haideți să mai luăm o dată. Mai luăm o dată. Și atunci am resunat, am discutat și da, omul ne-a spus, domnule, atâtea camere sunt, atâtea persoane vin, vă dăm numărul minim.
Ei, pe lângă numărul de noptări, pe lângă acești 680.000, putem discuta de vizitatori, care sunt cu totul și cu totul altceva. Vizitatorii intră în obiectivul turistic și plătesc bilet. Nu discutăm despre banii care vin din alte încasări, suveniruri și așa mai departe. Deci discutăm doar despre vizitatori. Și am zis, domnule, care e cel mai important, că aici este o concurență foarte pozitivă între obiective. Și nu putem vorbi de turism în județul Hunedoara fără să zicem Mănăstirea Preslop, Castelul Corvinilor, Sarmise, Cetuza, care sunt pe același palier. Dar, de departe, cred că în Țara Hanțegului s-a format o enclavă, așa este un fenomen acolo fantastic. Și să știți că la Mănăstirea Prislop sunt peste 500.000 de vizitatori. Oameni care nu plătesc intrare, dar oameni care se cazează în zonă, tranzitează, cumpără suveniruri. Și aici a spus un minim, să spunem. Am fost elegant. Dacă vă spun ce număr am de la episcopie, să termine misiunea. Dar noi am zis așa, 500.000, am zis, hai să punem minim, un sfert, cât. Deci am zis să fie 500.000. Castelul Corvinilor, 392.000. Stau foarte bine și acolo se numără pe turnicheți din nou. Giardinii di Zoe, 100.000. Băile Daco Romane, 72.000. Sarmise, Cetuza Regia, 67.000. Dinozaurul Transilvania, 60.000. Și iată că avem privații care vin din spate, investiții care în urmă cu 5 ani nu existau în județul Hunedoara și iată intră în top 10. Da? Deci este un lucru foarte, foarte important. Arsenal Park este pe poziție fruntașă, rezervația de zimbri de la Slivuț, Ulpea Traiana Sarmise Cetuza, Parcul Național Retezat, complexul de monumente de la Țebea, 19.000 de vizitatori, deci la Țebea. Atunci când vehiculăm cifrele acelea, 100.000, nu știu cum, la nivel de județ, suntem cu totul și cu totul în eroare, adică nu facem o analiză, o cercetare amănunțită, un studiu, până la urmă, cred că ăsta e cuvântul care ar trebui să definească activitatea aceasta de numărare, de strângere de date. Și iarăși vorbesc la plafon minim, adică estimarea minimă, fără să zicem mai mult, venim la 1.446.000 de vizitatori în obiectivele din județul Hunedoara. Repet, un vizitator poate să meargă la castel, același vizitator poate să meargă la Prislop, același vizitator poate să meargă la Cetatea Devei, dar plătește bilet și la castel și la Sarmise Cetuza. Mai puțin la cetate, pentru că aici nu este deocamdată. Da, cetatea este administrată de UAT Deva, de primăria Deva, este în administrarea lor. Încă așteptăm. Care, din păcate, nu este fructificat așa la maximum, pentru că nu funcționează deocamdată nici acea telecabină mult așteptată, o telecabină mult mai mare, care în continuare se lasă așteptat așa, pentru că dacă ar fi să ne raportăm la cifrele în care vechea telecabină funcționa, numărul turiștilor era impresionant. 200 și ceva chiar, de mii. Exact. Ultima dată când în 2017, din ce mi-amintesc, erau undeva la 200 și ceva de mii, 240-245 de mii de erau în acea perioadă. Din păcate, așteptăm să vedem ce se întâmplă. Sunt niște investiții care ar trebui să pună, să propulseze cetatea, să putem să ne facem acele rute despre care vorbim de atâta vreme și să includem și cetatea Deve în aceste rute. Este și surprinzător vorba. Și în această perioadă în care nu a funcționat telecabina, au fost foarte mulți turiști și discutam cu oameni care sunt acolo în zonă, care au venit cu autocare, cu mașini și au renunțat, nu au mai urcat pe cetate, tocmai pentru că fiind grupuri mai mari au considerat că nu este. Da, nu cunosc situația de la Deva, nu am discutat cu cei implicați. Deși poate fi vizitată, da, dacă se parcurge traseul pe jos și este unul chiar ușor. Și este plăcut. Cetatea Deva oferă o imagine foarte spectaculoasă și este un obiectiv important pentru județul Hunedoara, pentru că se pot face acele rute. De exemplu, acum Consiliul Județean, din discuțiile avute cu domnul președinte și cu domnul administrator public, este perioada de finalizare, de recepție la Castelul Norcea și atunci putem crea niște rute
cetate, castelul Nopcea. Deci aici au fost făcute investiții importante în ultima perioadă, pentru că altfel acel castel ar fi avut o soartă destul cruntă. Nu mai era. Cum, mai sunt unele obiective care nu sunt administrate de Consiliul Județean. Putem discuta de cetatea Colț. Este așa un vid legislativ unde proprietarul se împarte între UAT-ul pe a cărei raze este și să nu uităm cetatea Colț, care a inspirat scriitori importanți de-a lungul timpului și mai avem așa și în comuna Gurasada, din câte mi-amintesc, un conac care este în paragină, din păcate, și nu se face până acum 4 ani erau cetățile dacice în aceeași situație. Din fericire am reușit și reușim să le administrăm. Este foarte important ca să pentru început să se identifice proprietarul, pentru a avea cu cine să discuți și pentru a ști cu cine trebuie să pui în valoare aceste obiective. Este foarte bine că sunt proiecte, este foarte bine că lucrările sunt în plină desfășurare și sper ca și cetatea să intre în circuit cât mai repede. Asta depinde pentru de autoritățile locale. Corect. Pentru binele județului Hunedoara, pentru binele turismului, care iată că nu este chiar așa cum spun unii și cum lasă să se înțeleagă, suntem pe locul 27 în România. Dacă facem o socoteală și vorbim de noptări și de vizitatori, o să vedeți că județul Hunedoara e în top 5 acolo. Ca să nu spun... Și cine are atunci un interes de a nu știu dacă este aduce în fața aceste cifre care spuneți dumneavoastră în urma discuțiilor pe care le-ați avut cu operatorii de turism din județul Hunedoara, cifrele sunt de fapt mult mai mari. Nu știu să vă spun acest lucru. Probabil așa a fost, așa... Știți cum există uneori? Noi așa am făcut. Păi bine, ați făcut așa, dar ați făcut rău. Sau, mă rog, acum 10 ani, dacă așa se culegeau datele... Care au fost rezultatele? N-au fost unele bune. Sau înseamnă că trebuie să mergem pe alte... Sau n-a existat un interes. Că dacă exista un interes, domnule, hai să facem lucrurile astea într-un mod corect. Și hai că am încercat, am fost și la statistică, vă spun, și am găsit înțelegerea acolo. Dar știți ce se întâmplă? Oamenii au un sistem prin care cei care... respectiv unitățile de cazare dau niște cifre a celor care se cazează, care înoptează, sosirile și așa mai departe. Aceste cifre merg undeva într-o bază de date, sunt culese, aranjate și puse înapoi. Dar încă o dată vă explic, acei 140.000, nu știu, sosiri, înoptări, ce vor ei să spună, nu sunt concludente și nu sunt adevărate. Dacă dumneavoastră luați simplu, deci nu trebuie să vă bazați pe ceea ce vă spun acum, luați logic și vorbiți din 500.000 de oameni la Mănăstirea Prislop, câți dorm în localitate, câți dorm în zonă. Și atunci veți vedea că nu au cum, dacă mai punem și Hunedoara, și Deva, și dacă mai punem și Vața, și Gioagiu, și Straja, nu au cum să fie 140.000, nici dacă, deci sub nicio formă. Deci este o eroare în care se persistă de multă vreme și am decis că este momentul în care noi trebuie să arătăm lucrurile așa cum sunt. Și ăștia suntem, deci avem peste 1.400.000 de vizitatori în obiectivele turistice și peste 680.000 de înoptări în județul Hunedoara. Acum faceți niște calcule, 680.000 ori cât este o cameră, faceți și o să vedeți câți bani vin de acolo, puteți calcula că asta urmează. Să calculăm câți vin din vizitatori, cam cât e pe obiectiv și putem să ne dăm seama cam care ar fi banii care vin în județul Hunedoara. Nu putem calcula acum ce mănâncă omul, cum mănâncă, unde mănâncă, dar putem să ne dăm seama că turismul, spuneți dumneavoastră dacă greșesc, este unul dintre principalele raburi ale economiei județului Hunedoara. După părerea mea, eu așa spun. Deci, părerea mea asta este, avem ceva mai bun decât asta? Nu mai prea avem. Nu mai prea avem. Aveam, acum lucrurile s-au mai schimbat. Acum, credeți că odată cu acest proiect cu tranziția justă va escalada cumva, într-un sens bun, bineînțeles, turismul și până la urmă micile afaceri în acest domeniu? Fiecare leu, dolar investit, euro,
investit în turism aduce plus valoare și fiecare investiție bine făcută, bine realizată, gândită și făcută cu specialiști, cu proiectanți buni, cu constructori buni, poate aduce plus valoare și poate aduce beneficiu turismului în orice colț al lumii. Deci este clar, chiar dacă ai fost la castel acum 10 ani, în prezent, dacă te duci și vizitezi castelul, ai ceva în plus de văzut. Și este un obiectiv pe care să-l revezi cu drag. La Târgul de Turism de la București, să știți că foarte multe persoane mi-au spus, domnule, știți, am fost la Țebea acum 30 de ani, dar vreau să mai vin o dată, nu vreau să mor, să nu mai vin să văd Țebea. Am spus, da, veniți, acum 30 de ani era Gorul 1, dar acum aveți ce să vedeți, pentru că multe, multe lucruri s-au schimbat. Și ca o paranteză, a rezistat acel puiet da, de Gorul? Da, rezistă da, și da, acum? Acum să nu, l-acoperim cu frunze înainte de venirea iernii. Nu, nu ne implicăm deloc, lăsăm să crească așa. Lăsați natura da, să da, își facă da, pentru că treaba. De multe ori când intervin eu nu distrug orul ăla de minunea lui. Corect. Tot ați adus în discuție și Târgul de Turism. Avem și noi câteva imagini pe care o să le difuzăm și o să discutăm puțin asupra acestor fotografii pe care o să le vedeți și dumneavoastră, stimați telespectatori. Ați pornit cu întreaga echipă. Da, întotdeauna. Întotdeauna. Noi suntem o echipă, să știți, la Consiliul Județean formăm o mare echipă. Președintele la Laurențiu Nistor, așa cum este normal, este liderul, este cel care dă tonul, este omul care a fost îndreptățit de locuitorii județului Hunedoara să conducă acest județ, împreună cu administratorul public, împreună cu cei doi vicepreședinți și tot aparatul Consiliului Județean, formăm o echipă serioasă, o echipă care pe fiecare palier, pe fiecare specialitate în parte, putem spune așa, ne facem foarte bine treaba, așa că la DGMPT, colegii mei, aveți și imaginile. Aveți foarte multe materiale da. Promoționale, foarte, foarte multe. V-ați dus și în partea aceasta de online, de tineri până la urmă, pentru că ei sunt cei care folosesc mai mult tehnologia. Aveți și reviste. Asta înseamnă și foarte multă muncă în spatele a ceea ce vedem noi acum pe ecrane. Avem și reviste, avem hărți. De asemenea, avem aplicația mobilă Discover Hunedoara, care poate fi descărcată din orice colț al lumii, este și varianta în limba engleză, deci poate fi studiată de către oricine este interesat. Avem proiecte, chiar acolo sus era un proiect pe care l-am pe AFCN, care l-am implementat în Sarmizegetuza Regia. De asemenea, se împlinesc 200 de ani, după cum știți, și la Țebea vom avea câteva evenimente majore cu această temă. Da, aici suntem prezenți alături de cei de la CCA și aici pot să spun că și în toamnă am avut o prestație deosebită al colegilor. Eu vă spuneam că suntem o echipă mare, domnul Ciprian Roman, domnul Videolar, care este în fotografie, domnul Alin Țambă, sunt parte din această echipă și împreună stabilim cam tot ce se întâmplă. Și cu târgurile de turism, și cu administrarea cetăților și aici la urmă, suntem cele două instituții ar trebui și trebuie, de fapt, să se completeze. Trei chiar, exact. Și biblioteca, patru cu muzeul. Deci, da, și la muzeu, să știți că este o activitate deosebită, acolo este o echipă inimoasă, condusă de doamna Țolaș, care de o bună bucată de timp știu să-și facă treaba, ați văzut și la Sarmizegetuza, Ulpea, Traiana, sunt proiecte, acum nu discut că nu sunt specialist, să știu cum se fac acele proiecte, am văzut că era o poveste acolo, dar da, să știți că orice, da, orice proiect este analizat și pus în aplicare, deci de specialiști. Noi avem un consiliu științific, are rol consultativ la Sarmizegetuza Regia, dar acești oameni sunt profesori universitari, sunt responsabili, este domnul Mateescu, Răzvan Mateescu, profesor Mateescu de la Cluj, care nu lasă nimic să nu fie văzut și aprobat. Deci orice filmare se desfășoară în sit, orice activitate, orice până și proiectele, da, avem proiectul Perocultura, care domnul profesor este în permanență prezent în sit și supraveghează. Și tăierile de arbori sunt efectuate tot în
acest fel. Deci în momentul în care intervine o problemă și în momentul în care avem necazuri sau automat se consultă acest... Înainte de a fi extras acel... Arbor, sau mă rog, au fost acele probleme cu cei care au scrijelit pe pietre, automat în cel mai scurt timp se prezintă la fața locului echipă care vede ce s-a întâmplat sau ce măsuri trebuie luate. Deci nu este nimic lăsat... Nu sunt făcute lucrurile așa corect. De capul unor neprofesioniști, să spunem. Da, deci aceste lucruri nu sunt... Există acum, cum să zic, peste tot se lucrează cu oameni. Știți cum este, problemele pot să apară, din diferite cauze. Nu este totul perfect. Nu pot să vin acum să spun, da, domnule, este totul rău, suntem în Paris și este simplu, urcăm cu liftul. Cred că din multe puncte de vedere nu ne-am dorit să fim la Paris. Nu. Personal îmi plac munții noștri, îmi plac locurile acestea. Să știți că îmi place foarte mult ceea ce fac. Am niște colegi deosebiți aici, pot să menționez și pe doamna Doinița Bălănesc și pe care am văzut-o puțin numai așa, de imagini. Da. Și pe Raluca Oana și pe Alin Henț, pe Constantin Popa. Deci merită menționați pentru că, așa cum spuneați dumneavoastră, sunt foarte multe materiale. Anca Mitrescu, sunt foarte multe materiale, foarte multe instrumente de promovare pe care acești oameni le folosesc și pentru a pune în evidență județul Hunedoara. Iar cu ajutorul sau prin obiectivul lui Remus reușim să... Remusuțiu, da, colegul. Să vedem și mai bine toate aceste frumuseți. Pentru că ați menționat despre Remus, sunt peste 15.000 de fotografii făcute într-un an, în 2023. Deci 15.000 de clicuri, fotografii puse și expuse. Acolo, cred că ar trebui să mulțim cu 3 tot ce ai făcut. Cel puțin cu 3, da. Uneori face și câte 200 de poziții la un cadru ca să iasă bine. Deci Remusuciu și avem peste, 100 de clipuri, nu am pierdut și șirul de la o vreme, nu le mai numerizez, cum spunea Dan Bobuțanu, primar de la Hunedoara, care este un partener activ în ceea ce facem, spunea, nu le mai știu numărul la proiecte. Am întrebat câte sunt. Nu le mai știu numărul. Deci, suntem o echipă, da. Exact. Iar această bază de date, vă dați seama, ca să te apuci să suni peste tot, la toate instituțiile, să te apuci să suni la toate unitățile de cazare, să te apuci să suni peste tot unde există astfel de spații de cazare, iau un timp și trebuie să ai răbdare, să le socotezi, să le așezi și după care să le transpui pe hârtie. A devenit în ultimii ani cumva la modă să vorbim și despre agroturism, despre ecoturism în județul Hunedoara și în întreaga țară până la urmă și la un moment dat au fost foarte mulți hunedoreni interesați să intre în această horă, să spunem. Sunt la fel de mulți care au și reușit să facă în așa fel încât să aibă o afacere de succes în acest domeniu? Da. Există nenumărate pensiuni, ca să spun așa, foarte multe pensiuni. Sunt oameni care și-au dat seama că județul Hunedoara poate să le asigure un trai decent și în același timp pot să facă ceea ce le place. Să știți că sunt oameni din toate colțurile județului care vin la noi la direcție, cu care avem protocoale de colaborare, acorduri de parteneriat și cu care lucrăm foarte bine. Sunt oameni pe care interesează promovarea propriei afaceri, oameni care înțeleg ce înseamnă social media, înțeleg ce înseamnă promovare și atunci apelează la serviciile noastre. Avem protocoale, de exemplu, haideți să vă explic. Ce înseamnă apelează la serviciile dumneavoastră, în ce sens? Prin parteneriat, noi deci facem un parteneriat activ prin care direcția se obligă să-i promoveze pe respectivii parteneri, iar partenerii în contrapartidă să promoveze direcția. În acest și Consiliul Județean. Exact. Domnule, afișăm la dumneavoastră QR codul aplicației mobile, în momentul în care vizitatorul, turistul intră la dumneavoastră în unitate, se poate scana toate obiectivele și se poate să-și aleagă unde să-și desfășoare următoarea vizită. Deci este un parteneriat. Ne aliniem la anul 2024 până la urmă. Ați văzut că erau acele inimioare în cadrele pe care le-ați prezentat.
QR codul și atunci omul este cel mai simplu, cea mai simplă modalitate. Bineînțeles că le punem la dispoziție, noi avem prin parteneriat posibilitatea să le punem la dispoziție revista Județului Hunedoara, revista de turism și acel catalog. Dar pentru mulți este mai la îndemână acel QR cod, pentru că toți avem această extensie, telefonul, exact. Și atunci este mult mai rapid să aflăm despre obiectivele pe care le avem în jurul nostru, ce putem vizita. Mă gândesc că există și program. Sunt toate informațiile pe Absolut. Acest site. Cu link către destinația dorită, cu link către site-ul respective destinație, cu absolut tot ceea ce are nevoie un turist să se poată orienta, să se poată organiza, să poată obține informațiile pe care și le dorește până la urmă. Deci funcționează acest parteneriat. Funcționează, cum să nu, da. Și se și dezvoltă? Da, și dimineața am semnat chiar două parteneriate. Cum să vă spun, încercăm să-i aducem cât mai aproape de noi. Când am fost la Târgul de Turism, am împrăștiat, am distribuit piante probabil și pe Facebook, pe Instagram, cam peste tot pe unde am putut, mass media, intenția noastră de a colabora, de a participa împreună cu aceste agenți economici, cu factorii implicați în promovarea dezvoltarea turismului în județul Hunedoara și am invitat la Târgul de Turism. Îmi dau seama că acest lucru nu se poate decât prin acele protocoale și prin o strategie comună. Dom'le, ce prezentăm acolo? Ce facem acolo? Și atunci am venit pe toate palierele de la agenți economici, administratori de obiective, reprezentanții UAT-urilor, administrator de pensiuni, toți am stat și am discutat, domnule, care e cea mai bună formă de a ne prezenta, de a vă prezenta și pe dumneavoastră, că nu se poate masă fără casă, și de a pune în valoare împreună, într-un mod cât mai corect, oferta noastră a județului Hunedoara la Târgul de Turism. Și așa am ajuns să promovăm și PGL-urile, punctele gastronomice locale, am ajuns să promovăm producătorii de produse tradiționale și nu numai din județul Hunedoara, care au avut un succes deosebit. Deci plăcintele pădurenești, plăcinta stoarsă de la Vața, virșlii, tot ce ar putea savura și are succes, un turist și avem, de fapt, în județul succes Hunedoara. Și cu partea aceasta gastronomică, mare tradițională, deci, să știți, a fiecărei zone și județul Hunedoara acum are destul de multe zone din acest punct de vedere. Avem și preparate specifice fiecărei zone și, din fericire, încă mai avem oameni care să transmită mai departe următoarelor generații și aceste bucurii al papilelor gustative, să spun. Da, avem aceste personalități, este bine că ați amintit, vorbim aici de maestru Pera Bulț, Nana Cosana, vorbim aici despre domnul Lac. Da, domnul Mircea Lac. Așa, deci care este un geniu, pot să spun, sunt mare fan al dânsului, ca să... Și eu recunosc. Da. Suntem doi, niște cel puțin. Niște lucrări fantastice. Avem interpreți foarte buni de muzică populară, folclor. Pe care ai promovat și în cadrul acestor acțiuni, acestor evenimente, precum Târgul de Turism, pentru că ați mers și cred că sunteți printre puținele județe care mergeți cu un pachet atât de consistent, să spunem. Da. Și zâmbesc acum pentru că cei de la organizatori erau... nu chiar atât de încântați cum suntem noi, pentru că depășim puțin volumul, numărul decibelilor și vă dați seama că acolo sunt... Da, dar câți ați atras acolo? Câți oameni ați atras la stand-ul nostru? Vai de mine, în momentul când începeau să danseze, toată lumea a lăsat deoparte tot material și stăteau cu telefoanele și filmau. Absolut tot. Așa, deci, ca o glumă, în curând nici nu o să vă mai primească acolo. Să deci, aveți interdicție. În momentul în care începea suita de dansuri, deja știam suita, la un anumit timp, undeva la 15 minute la oră, începeau și făceau suitele și toată lumea se oprea, nu mai vreau nimic, stăteau și filmau și fotografiau, terminau și ședința foto. Iarăși începe Hunedoara, e pauză. Terminau, dar veneau și de la alte standuri, veneau acolo de la alte standuri și stăteau și se uitau cum joacă și cântă și dansează. După care trecea la produsele tradiționale, de asemenea fotografii, unde le putem găsi, aia cum e, a mâncat eu odată,
erau foarte bune, unde ne putem caza și așa mai departe, după care urma oferta. Uitați, puteți să veniți în Valea Jiului, puteți să veniți în zona Bra, puteți să veniți unde vă doriți. Cred că stărniți și multă invidie din partea celorlalte. Prietenie, să știți că este prietenie și să știți că nu avem decât de câștigat unul de la celălalt. Deci, nu vă ascund că și noi stăm și ne uităm, să vedem, domnule, ce ați mai făcut, cum ați mai făcut, aia cum o faceți, asta cum o faceți și ne spunem unul altul. În special pe partea de proiecte și pe partea de promovare, dezvoltare, avem ședințe, deci mergem acolo și avem și locuri unde ne întâlnim, stăm și discutăm să vedem cum putem să facem și parteneriate, cum să-i trecem pe cei din Cluj către Hunedoara, pe cei din Sibiu către Hunedoara sau invers Hunedoara-Sibiu, să găsim modalitatea prin care să putem, până la urmă, nu avem în decât... turism nu e cam politică. Nu. Luna asta mă duc și vizitez Sibiu, luna viitoare merg și vizitez Hunedoara, peste o lună, deci este mult mai simplu, mult mai accesibil. Maramureșul, colegii de la Maramureș sunt niște oameni deosebiți, ne înțelegem foarte bine și cu ei, adică nu avem o concurență în ceea ce privește, nu știu, să fim mai colorați sau să fim, nu, până la urmă. Acum cred că vă doriți să fiți printre cei mai buni, păi este firesc. Câtă modestie! Sarmi Segetuza este unică, da? Castelul Corvinilor, da, este unic, Ulpia Traiana. Păi nu există, haideți acum să zicem, să dăm importanța cuvenită tuturor obiectivelor. Niciunul dintre ei nu au atâtea obiective ca și noi, deci nu se pot și atâta istorie, atâta cultură. Și ei știu lucrul acesta, dar știți ce s-a întâmplat? O delimitare oarecum. Cei din Maramureș merg pe tradiții și obiceiuri, merg pe cântec, joc și voie bună, noi mergem pe cultură, tradiție, mergem pe istorie. Păi noi ca mergem pe toate, că iată, avem... Da. Și să știți că este o colaborare și un respect reciproc. Este, din punctul meu de vedere, să știți că chiar la nivel național, uitați, Ministerul Turismului este acolo domnul Lucian Rus, care își face foarte bine treaba. Deci, iată că în acest an România este reprezentată și la Târgul de Turism de la Berlin, după câțiva ani de absență. Luni în care au fost probleme și a fost blocat acest târg pentru România. Și este meritul domnului Rus care a reușit să facă acest lucru. Am avut o discuție duminică. Da, duminică ne-am întâlnit și am discutat cu domnul Rus mai multe probleme legate de turism. Ați văzut că au fost declarate stațiuni de interes local Lacul Cinciș și Răușorul, lucruri fantastice pentru cei care investesc acolo, pentru cei care pot obține un punctaj mai mare, un punctaj. Și se pot dezvolta mult mai exact, bine acum aceste zone. Pot ca să-și desfășoare activitatea mult mai, să fie ajutați mai mult. Da, și mai contează acele strategii despre care discutam și puțin exact, mai devreme, strategii importante. Pe care și administrația locală, administrațiile locale până la urmă le realizează, dar și operatorii economici care își doresc să investească în aceste zone. Mai avem, cred că, 2 minute din această emisiune. DGAMPT are în subordine, are în grijă, să spunem așa, și galeria. De artă formă. De artă formă. Avem câteva imagini, o să te rog, Andra, să le difuzăm așa pe repede înainte. Susțineți până la urmă tot ceea ce ține de tradiții, de cultură și obiceiuri în județul Hunedoara, iar aici în imagine avem câteva dintre, de fapt, doamnele care vor expune în data de 1 aprilie și nu este o păcăleală, cu siguranță. Da, este o dată interesantă. Îl avem acolo pe domnul John Pârva, care este președintele OAP și este un om foarte implicat, este sufletul Uniunii și un artist în același timp cu care avem un parteneriat și cu care lucrăm la galeriile de artă formă. Galeriile au un statut, au o prestanță la nivel național. În fericire s-a reușit să se facă investiții importante aici și să se schimbe cu totul, practic, fața acestor galerii în ultimii ani. Da, așa este, aveți dreptate. Să știți că sunt mulți artiști și artiști care expuși și în străinătate, care spun acest lucru. Spun, domnule, la Hunedoara, la Deva, aveți acolo, prin grija Consiliului Județean, și aici nu e vorba de laude și de vorbe goale, o galerie cum rar poți să găsești chiar și în străinătate. Condițiile sunt optime, galeria este bine întreținută, este
în administrarea de GMPT și împreună cu colegii de la UAP stabilim un program expozițional anual, baza căruia avem invitații, avem vernisaje, este ca și un fel de consiliu științific de la Sarmin Segetuza Rege, unde specialiști, artiștii fac propuneri, domnule, uite, cam acesta am vrea să fie programul expozițional și cam aceștia sunt artiștii care dorim să expună. Bineînțeles, analizăm, vedem care sunt costurile, vedem ceea ce implică aceste expoziții. Nu este ușor, pentru că arta nu este un element generator de profit, dar este ceva indispensabil, este pentru suflet, este un segment aparte, este o nișă pe care noi o respectăm. Consiliul Județean investește în artă, cultură, ați văzut inițiativa ofensivă culturală. Ofensiva culturală. Exact, și atunci, alături de alte evenimente, cum ar fi Opera Nights și așa mai departe, ați văzut activitățile, acțiunile colegului meu, Sebastian Bara, de la bibliotecă, avem posibilitatea și le oferim hunedorinilor care își doresc să vadă astfel de spectacole, astfel de evenimente, astfel de expoziții. Exact, cât mai vastă evenimente și din toate domeniile și pe toate gusturile. Da, pentru că este necesar ca fiecare om să aibă posibilitatea să poată satisface această nevoie de artă, cultură, carte și așa mai departe. Deci încercăm și se încearcă în permanență punerea în valoare a tuturor lucrurile pe care le avem bune în județul Hunedoara, artă, cultură, istorie și așa mai departe. Suntem la final de emisiune, am mai fi avut multe de discutat, dar vă mai așteptăm aici, poate și cu cifre proaspete, de ce nu? Pentru că suntem oarecum la început de an și sunt convinsă că vor fi destul de multe noutăți în ceea ce privește și numărul turiștilor și să nu uităm, este și an electoral. Cine știe, poate că va crește și mai mult acest număr al înoptărilor în județul Hunedoara. Da, nu este nicio problemă. Nu este o disperare, așa că se creează ideea de disperare. Să știți că și siturile și obiectivele au o limită de suportabilitate, adică dacă se depășesc anumite cifre, de exemplu la Sarmin Segetuza, intervine un grad de uzură. Chiar ne gândisem la un moment dat, domnule, lunea închidem că trebuie să avem și o perioadă administrativă. Da, și exact cum discutam zilele trecute și cu domnul Costel Avram aici în emisiune, cred că uneori ar fi bine să nu asfalteze prea multe drumuri care duc înspre inima munților și pădurilor, că noi oamenii așa încă mai avem probleme de educație uneori, așa că ar fi mai bine să lăsăm așa natura să își facă treaba în voie, iar noi oamenii să mai încercăm, dacă nu așa în totalitate, să fim puțin mai educați din toate punctele de vedere. Mulțumesc tare mult pentru prezența în emisiune, mult succes aveți în continuare cu toate proiectele pe care le aveți pentru a promova județul Hunedoara. Vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, că ați fost și astăzi alături de noi. Să aveți o după masă frumoasă, rămâneți în continuare pe Hunedoara 1 TV.